Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi Miha pentru dumneavoastră are o nouă surpriză și anume o să fac 3 cozonaci dintr-un kilogram de făină cu 3 umplături diferite, nucă, fistic și mac. Deci o să vedeți cum fac eu personal cozonacii pentru diferite sărbători sau nu numai. Și pentru asta am nevoie de o oală mare unde am pus 1 kg de făină cernută, peste care voi pune direct sare. Nu are absolut niciun fel de problemă. Pentru mine nu are nicio problemă. Pentru gust, bineînțeles. Laptele trebuie să fie călduț. Amestec puțin făina cu sarea foarte bine pentru a se amesteca. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți. Eu vă pup. Vă salut cu mare drag. Acum, jumătate de litru de lapte, care este călduț, bineînțeles. În acest lapte voi pune zahărul. Ingredientele o să le găsiți pe parcursul acestui film. Urmăriți video de la început și până la sfârșit. Amestec pentru a se dizolva foarte puțin zahărul. Iar aici vom pune 40 de grame de drojdie proaspătă, un pachetel din acela mic, pun direct în lapte. Și amestec foarte bine până când se dizolvă drojdia. Acum voi adăuga o lingură de făină. Amestec foarte bine. Drojdia este gata. O pun direct așa cum este. Adaug coajă de portocală, coajă de lămâie, un pliculeț. Pun direct peste făină. Bineînțeles, nu lipsește din partea mea laptele praf. Lapte praf pentru un gust mult mai bun. 5 gălbenușuri, fără albuș. Albușul îl vom folosi la umplutură. Și o să torn din compoziția lichidă peste făină și o să frământ până obțin aluatul care mi-l doresc. Și acum cu mâinile curate pun tot lichidul. Separat am pregătit lapte și zahăr pentru fiecare în parte. Pentru fistic, pentru nucă și pentru mac. Și o să vedeți pe parcursul acestui film cum procedez eu. Urmăriți-mă cu atenție. Adăugați esență de rom, de vanilie, de care vă place. Și continui să frământ. Am adăugat tot laptele cu drojdia și acum frământ foarte bine. Depinde de mărimea gălbenușurilor, s-ar putea să mai trebuiască puțină făină. Mai adăugăm dacă este necesar. În funcție de mărimea lor, de făină, depinde de toate, depinde. Acum adaug 100 de grame de unt la temperatura camerei și incorporez foarte, foarte bine în aluat. Trebuie să frământăm foarte bine aluatul ca să fie neted. Este obositor, dar trebuie foarte bine frământat ca să ne iasă un rezultat foarte bun. Este puțin lipicios, dar așa trebuie să fie. Acum o să pun o lingură de ulei peste și voi pune și pe margini și pe dedesubt și îl voi lăsa să crească până își dublează volumul, după care voi continua rețeta. Până atunci facem umplutura. Acum îl las așa la crescut într-un loc cald, acoperit, circa o oră. Este puțin lipicios, dar așa trebuie să fie. Așa arată aluatul meu. Este foarte bun, foarte bun. Cu unt și foarte puțin ulei la sfârșit. Doar că necesită frământare de lungă durată, ca să iasă un rezultat așa cum vă doriți. Foarte bun. Îl voi acoperi și îl voi pune într-un loc călduros pentru o oră. Acum o să fac umpluturile. Și am fistic,
Ingredientele le găsiți pe parcursul acestui film. Nucă măcinată și macul. Pentru fiecare câte 50 de grame de zahăr și câte 200 de mililitri de lapte. Dacă mai trebuie, o să mai adaug. Depinde cât sunt de fin măcinate cele 3 ingrediente importante. Am dat drumul la foc. Voi adăuga 50 de grame de zahăr în acest lapte. Esență, vanilie, rom, ce doriți, puneți, dacă vreți, în acest mac. Amestec până când fierbe și fac o cremă cu acest mac. 150 de grame din fiecare. Fistic, nucă, mac. Adaug macul. Macul trebuie să fie măcinat, îl măcinați dinainte. Și amestec până se îngroașă. Am pregătit și 3 tăvi. Eu o să fac în așa ceva. Dacă nu, faceți în tavă normală de cake, de exemplu. Eu fac în aceste modele. Eu am pus 50 de grame de zahăr. Dacă doriți mai dulce, puneți 150. Cât de dulce doriți. Eu nu pun așa de mult. Macul meu a fiert. Așa arată. Îl voi goli în același bol pentru a se răci mult mai repede. Trebuie să fie toate 3 la fel de reci, la temperatura camerei. Și așa fac și cu celelalte umpluturi. Pe acesta îl pun la rece și continui. Într-o altă oală o să pun aceeași cantitate de lapte pe foc. O să adaug 50 de zahăr și o să amestec până când se încălzește, după care voi pune fisticul. Și tot așa fac și cu cea cu nucă, la fel. Dragii mei, am fiert cremele mele pentru umplutura. Acesta este cea cu fisticul. Așa trebuie să fie consistența. Aceasta este cea cu nuca. Da? Aceasta este nuca, aceea cu laptele. Și aici am macul. Acum le voi lăsa toate 3 să se răcească până în momentul în care crește și aluatul și vom putea să mergem mai departe cu rețeta mea. Ne vedem în curând. Rămâneți aproape. Dragilor, acum batem cele 5 albușuri. Aluatul a crescut și el foarte, foarte, foarte bine. Deci o să vedeți după aceea cum a crescut. Îl mai las să stea până când prepar umplutura. Este cel mai bun aluat de cozonac. Fără smântână. De data aceasta fără. Acum bat spumă foarte bine albușurile. Cu puțină sare. Puteți adăuga 50 de grame de zahăr pudră. Însă eu nu adaug. Este foarte dulce crema, suficient. Am bătut așa o beziatare care nu cade din bol. Acum am fisticul, nuca și macul. Și voi împărți această bezea în 3 părți pentru a pune în fiecare umplutură câte o parte de bezea. Peste tot, la fel. Peste aceasta voi pune macul. Voi goli macul direct în bolul cel mare, ca să pot să amestec mult mai bine. Și voi amesteca macul foarte lejer cu acest albuș. Cu mișcări legere. Și aceasta va fi umplutura mea. Încercați rețeta cu mare încredere. Abonați-vă, dați un like acestui canal pentru a mă ajuta a ajunge la cât mai multă lume aceste rețete ale mele. Va trebui să combin foarte bine bezeaua cu toate ingredientele. Aceasta este umplutura de mac. Dau deoparte. Acum o să amestec și cealaltă. Amestec și nuca. Zahăr puneți exact după gust. Și arome, bineînțeles. Puneți rom în nucă, puneți ce vă place. Fiecare cu gusturile lui.
Eu vă arăt cum fac eu așa ceva. Și arată foarte, foarte bine. Vedeți, aluatul crește văzând cu ochii. Este de bună calitate. Aceasta este umplutura cu nucă. Și următoarea cu fisticul. Și aceasta este cea mai bună consistență. Aceasta cu fisticul. Am pregătit și fistic măcinat și nucă măcinată, dar aceea la sfârșit pentru decor. Și acum scot aluatul. Acum, minunatul meu aluat. De senzație. Uitați aici. Uitați aici. Calitate bună. Un pic de ulei pe masă, cu puțin ulei. Lucrăm cu ulei, de acum nu mai lucrăm cu făină. Și uitați aici aluatul meu, cel mai fain aluat. Pentru cozonaci. Uitați aici. Minune de cozonac. Vedeți aici ce frumusețe. Și cât este de pufos. Nu vă pot spune ce bun este acest aluat. Uitați aici. Aluat de cozonac. Minunat. O să scot puțin aerul. Așa ceva nu ați mai făcut. Nu știu. Scrieți în comentarii. Abonați-vă în comunitatea miha.de pe Facebook pentru a vedea ultimile noutăți. Abonați-vă pe canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha, pentru cele mai bune rețete. Este un plat super clasă. Îl voi împărți în 6 părți. Lucrăm doar cu ulei. Prima dată împart în 2. Facem la ochi. Și acum împărțim în 3. Așa? Și o să pun deoparte. Uitați aici ce am luat bun. Super aluat. Vedeți ce subțire este? Foarte mult. Și pe acesta din nou îl împart în 3. O să iau prima parte. Și cu ulei pe masă o să fac așa. Întindem ca pe foile de plăcintă. Acum voi pune umplutură. O să pun întâi macul. Pun macul întâi. Nu contează ordinea cu care încep. O să pun jumătate din cantitate. Așa. Nu pun tot. Următoarea o pun pe cealaltă foaie. Și o să rulez așa. Până la capăt. Aici voi închide capetele. Voi întinde și capătul acesta. Așa arată. O să-l dau deoparte și o să fac și pe următoarea la fel. Aceeași idee. Am întins și celălalt. Acum pun restul de mac. Tot așa pe toată suprafața. Dacă doriți mai puțină umplutură, puneți mai puțină. Însă nouă ne place cu mai multă umplutură. Să nu fie ca cel din magazin, cu 10 grame de mac. Ne place mai multă cremă în interior. Acum adun tot așa. Și adun capetele. Ce arată. O să fac așa și o să-l împletesc. După aceea îl voi pune în tavă, direct în tavă. Oh, Doamne!
Așa arată cozonacul meu, l-am pus în tavă și voi lăsa să mai crească. Acum fac următorul. Îl întind într-un pătrat. Și așa fac cu toate până când umplu toate părțile de aluat. Până fac cozonacii complet. Este gata și cozonacul cu nucă. Arată extraordinar de bine. Pun și pe el deoparte și o să continui cu cel cu fistic acum. Și cel cu fistic arată la fel de bine ca și celelalte, perfect. Acum le voi lăsa la crescut, acoperite frumos, fac curățenie și las să crească și revin imediat și cu rezultatul final. Încin cuptorul la 180 de grade Celsius, dar până atunci mai așteptăm să mai crească încă vreo 30 de minute. Pe curând! Dragii mei, aluatul meu a crescut foarte bine. Uitați aici cât e de frumos. Ce bine arată cozonacii mei. Foarte bine arată. Foarte, foarte bine arată. Arată super, super, super bine. Excelent. Acum îi voi da cu ou bătut, bineînțeles. Îi dau cu ou pe toată suprafața. Am încins cuptorul și îi voi pune la copt. Dau pe tot, peste tot. Am uns foarte bine cu oul. Voi pune nucă pe cel cu nucă. Pe toată suprafața. Pe cel cu mac voi pune picături de ciocolată, dar nu peste tot, doar din loc în loc. Pentru un aspect mai frumos. Acum voi pune niște bombonele pe partea unde nu am pus. Pe partea cealaltă, în capătul acesta, voi pune niște zahăr din acesta bucăți. Niște granule de zahăr alb. Pentru un aspect și mai frumos. Voi pune pe celălalt, bineînțeles, fistic. 2 linguri de fistic. Amestecat cu fistic tocat. Voi pune pe toate părțile, peste tot, pe tot cozonacul. Și câteva migdale. Câteva petale de migdale, nu foarte multe. Pentru un aspect și mai plăcut. Așa arată cozonacii mei. Foarte bine arată. Acum îi voi pune la cuptor. Și o să vă spun cât au stat la mine în cuptor. Revin imediat. Dragii mei, cozonacii mei au stat 1 oră și 10 minute la cuptor. Pentru că au fost 3, au ieșit atât de mari și atât de frumoși. Uitați aici.
sunt atât de moi încât nu pot să-i țin în mână. Uitați aici ce bunătate de cozonaci avem noi aici. Super cozonaci. Nici nu pot să-i țin în mână, atâta sunt de moi. Încă mai sunt calzi, nu foarte tare, dar încă mai sunt calzi. O să tai o felie și din aceasta cu nucă. Să vedeți și în interior cum este. Deci sunt atât de moi și de buni. Jos pălăria pentru acest aluat. Este extraordinar de bun. Extraordinar de bun. Uitați aici cum arată o felie de cozonac cu... Acesta este cu nucă. Deci, efectiv, așa ceva este extraordinar. Se deschide bucată cu bucată. Uitați aici. Atâta este de elastic și de delicios. Nici nu poți să-l tai, atâta e de moale și de bun. Am mai tăiat din margini pentru că era prea mult. O să tai și din acesta cu mac, încă o felie din interior. Că vedeți umplutura, e atât de bun. Încercați cu mare încredere rețeta. Eu am făcut 3 cozonaci, puteți face doar 2. Arată senzațional. Și acesta cu mac. Uitați aici ce minunăție am eu aici. Uitați aici. Își revine la loc. Uitați. Deci, perfect. Cel mai bun cozonac, acesta este. Așa că urmăriți rețete culinare cu Miha, la Miha în bucătărie și o să vedeți lucruri senzaționale. Acesta este cu fistic. Și acesta este atât de moale, de-abia îl tai. Dar vă arăt o bucată din interior, să vedeți și interiorul. E atât de bun și acesta. Ceva, culmea ce frumos arată și ce bun e. Uitați aici. Se desface bucată-bucată, uitați aici. Parcă ar fi aluat de foietaj. Deci este perfect. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și la finalul acestei super rețete de cozonac cu mac, nucă și fistic și până la următorul video eu vă spun toate cele bune. Abonați-vă, rețete culinare cu Miha, abonați-vă pe Facebook la comunitatea miha.de pentru a urmări tot ceea ce eu fac de fiecare dată. Vă mulțumesc! La revedere!